M-am trezit cu un gând azi dimineață că muream de cald și n-am putut să dorm jumătate de oră, cam așa. Și țânțarii au atacat un haită toți și nu cred că pot să fiu mai sincer decât asta. Păi ce facem noi aici? Nu vreau să zic că o să am emoții foarte mari, dar cu siguranță o să mă uit unde sunt ieșirile. Nu știu, cred că n-am cuvintele la mine cât de emotivă sunt acum. Am un gol în stomac, mi-a uscat gâtul. Mi se usucă gura, am ea cu emoții, cu palpitații. Îmi transpiră palmele. Mă panichez puțin. Mă ia de la genunchi așa. Mă lasă genunchii, ce să mai spun? E un balmeș de sentimente. Dar care sunt? Emoție, adrenalină, nebunie. Nici eu nu mai știu. Așa ne-a fost vorba? Sunt... Hai, eu sunt carismatic, sunt... frumos, sunt și frumos, logic. Am ceva care te atrage, sunt prea lipicios. Asta e. Chiar sunt, știu. Se mamă, mamă, ce place melodia asta. Mereu mi-am dorit să cânt de când eram mic. Drake, Chris Brown, Lil Wayne, Nicki Minaj. Sunt foarte, foarte mulți. Nu. Din România, Carlos Dreams, Delia, Horia Brenciu, Ștefan Bănică Junior și cam atât. Mă duce capul, îți dai seama? Poți să te duci să dai și noroc cu ei, poate să ducă și pun și mâna lui Delia. Șmecher rău. Chiar cred că o să fie o experiență șmecheră. Rău. De ce? Că-mi doresc prea mult. E bună mă de asta de dans. Mama nu și de babam și de bum și de bu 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 bam. Și ți-ai imaginat așa cum pe scenă? Foarte multe reflectoare asupra mea, gen Focus on Me. Publicul în picioare după prestația mea și juriu să mă aplaude. Bravo! Nu știu ce, 4 de da! Bună seara! Miras! Miras! Tu! Bună seara! Salut, salut, salut! Bună seara! Faceți mai frumoșilor! Nimic, îți arăt dragostea mea falsă! Yay! De ce e falsă? De ce? Păi pentru care tricou? I got fake people showing fake love to me. To me. To me. Ce faci? Bine, voi? Așa, așa, așa. Care-i iconul tău? Sunt chiar eu. Asta, da. Redefinirea narcisismului. Nu, man, eu glumesc. E bine că ai încredere în tine. Domnul Brinciu, cum te cheamă, pui de dac? Mă numesc Puica Andrei Mihai. Okay. Te cheamă Puica, normal. De unde ești tu? În București, în Vitan, sector 3, la Barosoneală. Andrei, ești un om plin de viață și lucrul ăsta cred că îl simt și prietenii tăi. Da, aici îți bag. Puica, Puica, Puica. Sectorul 3 e gol acum. Zim dacă... Tu ești la școală cu mințel? Ce întrebare e asta? Iar o întrebare penibilă! Zim dacă ai fost la școală astăzi. Astăzi nu am putut merge din motive medicale. Am înțeles. Între a 11-a sau a 10-a? Sunt a 11-a, am trecut a 12-a. Și? Cum e? Unde vrei să dai mai departe? Păi, având în vedere că eu sunt la Liceul Economic Crețulescu. Așa? Și liceul tot e aici. Cred că mă voi duce la AS. Păi da, da, cu muzica? Cu muzica, păi vreau să încerc și la un ATC, că teatru, eu am făcut și dans sportiv 13 ani de performanță, deci... Păi băi, stai, un ATC unui cu muzică. Păi n-am zis că am făcut dans sportiv. Cum te-ai pregătit? Ce fan, îmi place. Păi am slăbit. Cât? 10? 20? Și cu tine acum am slăbit. 4 kg. Las că spune, să fie primite. Vorbiți voi între voi, las. Ștefane, Ștefane. Da. Dacă ai ști tu ce-i vorba bună. Zi-mi, te rog frumos, dacă vrei să slăbești în continuare. Desigur că da. Desigur că da. Da. Crezi că asta te va ajuta pe viitor? Da. Vreau să modelez corpul, să arăt eu mai bine, bam, gagici. Păi că am impresia că vrei ca fetele să profite de corpul tău. Yes, yes. Desigur că da. Yeah. Bun. Zi-mi ce-ai pregătit pentru astăzi. Un mashup, papaute. Papaute! Hai să vedem ce se întâmplă cu papaute!